frumoasă, ce faci? Bună, bine, iau un loc, te rog. Si. Și zi-mi care e propunerea ta? Propunerea mea, vreau să iau de nevastă. Ce să faci? Vreau adică... să te iau de nevastă. Păi tu faci mișto de mine? Deloc. Mie m-a plăcut de la început cum ai negociat de la contractul. Am îndrăgostit pe tine, mai ales când am văzut cum ai bătut așa pentru mai multe bani, care eu în toată viața mea am căutat așa ceva, așa un femeie. Da, da, eu nu m-am gândit să mă recăsătoresc și în niciun caz cu tine. Nino, Nino! Și nici nu o să te aia nimica micuța cu ăsta, mămica! Și tu o să faci treaba asta doar peste cadavrul meu? Ori mai bine zis peste al tău, amice, căci că vin că te provoc la duel, na. La duel? Da. Nu ești cam demodat? Eu de aia trebuie cu cine vorbeam cu costumașul ăsta roșu. Și ce dacă-s demodat? Nu-i treaba măgarului când bea oile apă. Te invit la luptă dreaptă ca bărbații să ne întrecem la trei probe. Zi, te bagi? Mă bag, nu. Atunci trebuie să mergi cu mine la setie ca să stabilim ce probe să facem, să ne luptăm în ele. Să ne zice experția. Să stabilim. Hai, eu îmi fac să mai te înfoie așa, stai. Și hai, tu îmi faci la fel. Hai că frico, hai. Lasă că stau eu între tine și asta. Eu te văd, ca să nu zici că tu-i șef, îi pun pe colegii mei academicieni să stabilească ei probele duelului, da? Ce e duel? Acest... fizon ros, impresat pe tot felul de evenimente oscure, până toate zahanele și crâșmele și bombele de mâna așa ca pe străinătăți, vrea să-mi iei pe șofica la cântat după el, și să ia și de nevastă. Bravo, Dumnezeu! Ești inteligent, ești bravo! Și măcar! Dă-mi, doamne, drumul! Ce? Păi atunci trebuie să facem un duel! Ce Dumnezeu a unit, omul să nu desfacă! Și tu, Dan, dacă tot te-ai unit cu Ilarie, de ce pleci de acasă? Măcar anunță-le și pe altele ca să știe că nu au toate norocul tău. Gata, nu vă mai îmbalați. Îmi trebuiește să-mi găsiți trei probe la care să mă întreb cu Monseor și să-i dau ce merităm. Adică rușinic. Să facă cine e. Să facem o comisie. Păi să facem comisie. Stabiliți repede niște treburi. Gata. Scandă-l meu! Ias! Nu! Peste de aici! Și concurs de băut bere! Eu nu beau. Și nu mai subțire cu testele alea de IQ, ca și că fiindcă sunt băt... Sunt... Mă sfârșesc tot! Și mă pierd și mă emoționez și mă ia cu tremurici, nu, fără... Eu zic, scandă mer, mâncați și numărați banii. Nici într-un caz cu cinsirei! Cersirei, ochii lui Săr Săiră, să ni n-aud, eu sunt împotrivă totalmente. Facem așa, bă, Scandenberg cântat și mânca mici. Da. Eu nu mănânc mici. Cum nu mănânc? Nu știu, vă mai place șaorma. Sau miel la prosop? Păi, domnule, atâia lemne, mă, vezi că te cam arunci. Ce faceți, mă? Deliberăm ce să facem. Eu am deliberat, dar am obosit. Ai o dată că mai avem și altă treabă. Păi nu ne-am sfătuit. Nu mi-ai spus nimic ce ai hotărât. Păi ce trebuia să spun eu? Ce, tu nu puteți vorbi singură sau ce? Păi am crezut că deliberezi în sinea ta și apoi îmi spui și mie. Măi, ai crezut greșit. Eu sunt bărbat. Eu dacă tac, nu mă gândesc la nimic. Gata, nu mai deliberează nimeni nimic. O să rămână proba cu cântatul, de acord? Da, sunt acord. Praf te fac, mă. Eu știu aribi canțonete. În fine. Acolo este țara mea și neamul meu cel românesc. Acolo eu să-l mor aș vrea, acolo vreau eu să...
să trăiesc! Bravo! Bravo! Băi! Băi, băi, mă pun mândru că te rog, băi, băi! Este... Bravo, Ilarie! Ai un mare viitor! Nu se va primi! Bravo! Bravo, Ilarie! Ha. Bravo! Țarul pe cine, mă? Hai, luați loc! Următorul? Yalla shiki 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 habibi yalla diki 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 ayure le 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 habibi bravo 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 mai știu una normal hoş geldin ya yüreğime hoş verme el alemlerden sedesin hadi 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 de hadi Ce inflexiune, măi, bravo! Ce supă asta e? Ilarie, Ilarie, eu te-am iubit foarte mult și tu știi asta. Și când ai cântat, ne-ai trezit așa niște emoții și mi-am adus aminte de vremea când noi doi eram împreună și de frumusețea ta sufletească. Vezi, mă, Mica, eu în tot timpul ți-am zis că noi împreună să facem România măreață. Asta, noi în tot timpul o să fim bine împreună, mă, Mica. Dar oricât te-am iubit și oricât de frumos ai cântat, eu în România asta, măreață, nu mai vreau să rămân. Ha. Nu mai vreau, efectiv, decât deșteaptă în țara mea, mai bine proastă în străinătate și cu bani în cont și la timp. Turcule, o să merg cu tine. Ha. Și cu ocazia asta o să mă mai și plimb, dar să știi că nu te iau de bărbat. Plimbam în toate lume, turcul pletește, dar trebuie cântăm un duet. Unde le ducem? Peste tot cântăm un duet, asta da. Asta nu, nu. Păi, a câștigat asta. Bravo, băi! Chiar ți-e capul din singură, dă-te mâța. Tare, mai tare, mai. Și mai sus, mai sus, mai sus. Și mai jos. Și mai tare și iar mai sus. Mai sus. Așa, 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 bravo, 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 bravo. Ce bine. Am văzut că îți place. Ce bine. Luați dat, doamna Zovi? Nu, doar strictul necesar. Că vreau garderobă nouă. Vreau să strălucesc rochii minunate noi. Alo, magazia, n-auzi? Cu tine vorbesc, că tu o să le plătești. Turcu plătește, nu așa e vorba? Da, iubire, da. Îți vine să crezi că am uitat ce vreau să zic? Mamă, mamă, îți vine să crezi? Tot. Mă rog. Hai! Habibi! Bravo, Habibi! Bravo! Păi, mă știu una. Tu ești prost? Să zic da, să zic nu.